...14 citite, nu am farmat de la început, undeva de la ora 7, este ora 7 fără să zic, este ora 8 și 20, eu sunt foarte mulțumit, e primul side cred care apuc să-l fac, de când am dat level și joc la level mare, eu zic că e top din punctul meu de vedere. Am mai vorbit cu un băiat la fel, a farmat de la ora 6 și ceva, avea 21 de bucăți. Eu zic că e ok, chiar se merită, adică nu mai stai să te chinui în map 2 în deșert să faci 3, 5, 6 citite, poți să faci și tu lejer 10-20 de bucăți. Damage-ul, eu am avut noroc, am rămas cu medalia de ieri, că a fost evenimentul cu Jigsaw, am postat și de la eveniment un video cum să pescuiți mai ușor, să nu mai pierdeți timp, poate foarte mult știați. Vedeți că o să revin de la un metin, că văd că nu găsesc până și face respawn-ul, să nu vă plictisesc. Bun, fraților, haideți că am găsit un metin, băiatul ăsta cred că este pe auto. Sper să nu-l omor, o să dau din lateral puțin, e ok. Damage-ul cu medalie ar fi undeva la 19.4, critici, pătrunderi și cam atât. Ideea e că n-am coiful cu atac, deoarece în unele părți ale hărții mor, pentru că sunt monștri care dau foarte tare și am zis că n-are sens, că oricum damage-ul este destul de mare. Eu zic că e ok, o să pun și coiful să vă arăt cam care ar fi damage-ul. Alate lunarc, mantile la mine, carte, n-a picat niciun citit. Ok, mai căutăm. Deci este super, nu este atât de aglomerat, probabil dacă se negociau cititele, cred că era mult mai full. Da, o să aștept un respawn și atunci o să filmez ca să vedeți mai multe metine și cum merge treaba. Bun, haideți că am prins acum mai multe metine. Să bag și coipul cu atac. Bine, este plus 7, nu am găsit să-mi iau unul cu vânt plus 9. Cam damage-ul ar fi undeva la cu medalie. Deci se vede medalia 19.7, 19.9, am văzut acolo. Eu zic că e super ok. Mă aștept și armura asta cam 85 atac. Nu pot să bat cu brățara cu 25 de atac. Bine, nu cred că este o diferență fiind aură. Am colierul cu 5 metine, era mai ok dacă avea 8. Dar își face treaba la bani. Am dat 30 de won pe el, eu zic că e un preț ok, 10 critică, un KPV, 5 metine. Eu zic că își face banii lejer. După cum vedeți, metinele spargem imediat, cele de 100. Cele de 120 la fel, din punctul meu de vedere. Eu fac o comparație pentru că știu cum le spargeam ca mental și nu se compară sub nicio formă. Deci după cum vedeți, 3 metine în, nu știu, să zic 2 minute. N-am pus un timer sau ceva. Să vedem și metrul de 120. Deci m-ar mai lipsi coiful plus 9. Niște smaralzi cu atac, aș vrea să iau 30-35 atac. Și cam atât, cam asta ar fi damage-ul final. Asta să scot și medalia să vedem. Deci da, undeva la Duce aura. Ce nu s-au dus toate acum. Critici și pătrundere. Undeva la 17 critică și pătrundere. Este ok. Dacă mai pun și coiful plus 9. Niște smaralzi cu 30-35 atac. Eu zic că ar fi decent. Bine, aș putea să mai boostez damage-ul, dar eu zic că e ok, adică îmi fac treaba super ok așa. Nu cred că se mai merită să investești mai mult de atât, undeva la 17-20, cam acolo. Eu zic că este perfect, astea de 100, după cum vedeți, le topim imediat, fără probleme. Păi bun, fraților, dacă o să revin la final, nu știu cât o să mai bat, dacă o să bat până la final, mai sunt 40 de minute. Îl batem pe ăsta prima dată. Eu zic că este ok, dacă aș face de 15 citite în 3 ore, eu sunt mulțumit. O să vă arăt data viitoare un nou proiect pe level mic. După cum știți, eu am stat level mic o perioadă. O să fac un caracter de level mic. Acesta o să fie un farmer.
O să vă țin la curent să bag și medalia. Bun. Păi eu o să mai revin, probabil o să mai postez alte chestii, ce frică, forță, full, din full. Nu cred că lipsește nimic la frica asta, este top. Forță, dar cred că este și câteva sute de uni. Bun, haideți că o să mai revin dacă o să mai pun vreo parte. Fraților, uitați și voi ce noroc am avut. Deschid pe șaman că în fiecare zi gen să iau astea gratis. Se vede că nu am nici MD-uri, nici CD-uri. Și am colectat direct talisman de gheață. Mi l-a dat din primul. 7 ori, easy. Bun, fraților, haideți să încercăm iar norocul cu oțelele. Nu mă las bătut. Trebuie să facem și noi profit. Să vedem ce o să iasă. Am undeva la 15 oțele. Să vedem dacă iese ceva sau ne dă iar daună. Bun, deci nu vrea, fraților, pe bune de nu e daună totală din orice punct de vedere. O să mai strâng și o să mai încercăm.